Salut, trafeline! Salut! Bine am găsit la un nou episod de Brawl Stars, stai aici alături De mine. Astăzi vom face un mini box opening, câte vedeți. Ne-am jucat eu cu Bianca împreună. Acum Bianca va vorbi cu voi. Ce mai faceți, ultrafeline? Dacă mai vreți episoade cu Brawl Stars, rupeți butonașul de like și de subscribe. Ok, fraților, ne vedeți brawlerii. Eu împreună cu Bianca am jucat amândoi, Bianca la atacuri, eu la mers. Am făcut o echipă. Bombă. A fost cea mai bună echipă. Acum vom deschide opening-ul. Bun, vom începe cu Trophy Round-ul, Brawl Box-ul de la 1200. Ne dă rară. Nu, 24 gol, bravo. Poco. Oh, Poco, bravo, îmi place la Brawl Ball. Shelly, mulțumim. Oh, 15 pe Shelly, wow. Ok, 75 puncte pe care băgăm pe Shelly. Ok, începem și cu... Ok, și deschide primul box. 12 gol, mulțumim. Pe Shelly ești tare. Pe Brock, nu prea am primit, mersi. Ok. Al 7-lea box, să vedem. 21 gold. Puncte pe Daryl, mulțumim. Puncte pe butoi. Puncte pe soaică. Ok, avem 38. Mulțumim. Dar niciun bonus item. Ok, și 17 gold tare. Poco. Puncte pe Poco. Chiar vreau să-l upgradez. Puncte pe Colt, mersi. Ok, al 5-lea Brawl Box și 24 gold. Nita, Daryl, ok. Al 4-lea Brawl Box. Hai cu Brawl, hai cu Rar, hai cu el primo. Shelly, Brock. Ok, eu cred că nu va pica din păcate pe acest box opening. 50 gold. Colt. Bonus Nita. item. Hai, gemuri. Oh, doubler, faimosul doubler. Ok, și pică. Yay! Ura! Ne-a picat Brawler. Dacă nu ne dă nimic. Stai, ce? Două noi? Da, trebuie să avem. What? Ce? What? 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 Când? Cum? What the fuck? Cum ne-ai picară? What the? Bravo! Yes! Yes! Cum ne-au picat? Nu! Cum? Bă! N-am văzut-o. Spuneți dacă ați văzut pe filmare. S-a văzut? Că n-am văzut când a picat. Nici eu. Când a picat, mă, că mă și mira când arată două de-alea. Fraților, deci mi-au picat doi brawler noi. Big. Hai. 29 gold! Straucește, hai al primo. Jackie! Yes! Yes! 3 superare! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Fraților, cel mai norocos box opening. 3 brawler noi. 3 brawler noi. What? Puneți poza cu ea. What the? Mamă! What the? Cel mai norocos cont. Deci e foarte norocos. Eu ți-am spus că e norocos. Da. Bine, fraților, ăsta a fost episodul. Dați like și să văd cum rupeți butonașul de subscribe. Deci eu v-am spus că nu pică, dar cât a picat, mă, Penny? Bă, nu mai pot să respir. Deci mi-au picat 3 brawleri. Deci uitați cei 3 brawleri. Rosa, Penny și Jackie. What? Dar cum a picat, mă? Câți brawleri avem? 11. 3 rare și 3 super rare. What the? Bine, fraților, asta a fost episodul. Deci avem 12 brawleri. Mai ne trebuie 2 super rare și o rare. Asta a fost episodul. Dacă vă place și vreți să facem continuare, rupeți butonașul de like. Vreau să vă susținere din partea voastră. Eu sunt Ștefi și Bianca, cei doi ultrafeline. Vă pupăm!